Bun. Hai că partea a doua cu Grow Garden-ul ăsta. Deci vreau să vă arăt cum se evoluează plantele în update-ul ăsta. Aici am luat pumpkin-ul. Uite, vedeți aici, vă arăt. Și după avem Evo 1. L-am și crescut direct așa să vă dați seama. Luăm pumpkin-ul și îl dăm aici la 3. Evoluează în planta asta. Și îmi dă o chestie în plus și pumpkin-ul ăsta. Semința de pumpkin, dar de level 2. E în cifre de ăștia romane. Am și dat test din ele. Asta, hai să creștem. Haide. V-am pus și eu un pic pauză și efectiv v-am văzut aici crăpăturile. Nu m-am jucat vreo două update-urile, am cam rătat pe Grow Garden și nu știu de ce sunt crăpăturile ăștia. Hai să lăsăm. Acum crește pumpkin-ul, vin când au crescut. Bun, a crescut, hai să-i dăm evoluție level 3, iar ne-o dat ceva reward. Petul luat, nu știu ce ăsta. Și cam gata. Pa!